Bună ziua! Sunt pur și simplu o fată care a visat 10 chibrituri cu care a trebuit să lumineze o oră a viitorului. Atunci le-am clasificat pe fiecare după anumite calități. Primul chibrit, l-am numit încrederea. Este important să avem încredere în noi atunci când vrem să deschidem o nouă ușă din viața noastră și a celorlalți. Al doilea chibrit a fost atenția. Acțiunile, oamenii, privirile, anturajul, pe ele trebuie să pui o notă din start. Să fim atenți la detalii. Al treilea chibrit a fost echipa. Poți face echipă doar cu oamenii competenți, puternici și siguri. Al patrulea chibrit l-am numit comunicarea. Trebuie să știi să fii un prieten cu toată lumea. Iar dacă nu ți ajung cuvinte, să vorbești din priviri. Un prieten comunică, un dușman atacă. Al cincilea chibrit, dragostea. E frumos să iubești și să-ți aducă plăcere ceea ce faci. Lucrurile făcute din inimă sunt pentru inimă. Cele făcute de mântuială se aleg cu nodurile de la cămașă. Al șaselea chibrit este atitudinea. Ea este totul. O atitudine bună față de elevi, pacienți, familie este un pas corect către tine și apoi către ceilalți. Al șaptelea chibrit, poartă amprenta libertate. Cu mai mult zâmbet, joc și independență putem construi minți de succes. Toate lucrurile sunt grele de făcut. Depinde cu ce ușurință apeși butonul Start. Libertatea controlată înseamnă voință spre concentrare. Al optulea chibrit este perseverența. Trebuie să vrei mereu mai mult, să cauți continuu, să nu obosești niciodată, pentru că al nouălea chibrit este dăruirea. Și dacă te dăruiești în ceea ce faci, atunci îți sporește interesul și devii o persoană proactivă. 10 este speranța că dacă vom uni aceste puteri, vom face un pic de lumină. Fiți atenți! Dacă acest chibrit nu s-ar fi aprins, mereu să vă asigurați că aveți o rezervă. Există un plan B. Succes! Fata cu chibrituri. Fata cu 10 chibrituri.